Sonete de Mihai Minescu. Afară-i toamnă, frunză împrăștiată, Iar vântul zvârle în geamuri grele picuri. Și tu citești scrisori din roase plicuri Și într-un ceas gândești la viața toată. Pierzându-ți timpul tău cu dulci nimicuri, N-ai vrea ca nimeni ușa ta să bată. Dar și mai bine-i când afară-i zloată, Să stai visând la foc, de somn să picuri. Și eu astfel mă uit din jet pe gânduri, Visez la basmul vechi al zânei dochi, În jurul ceața crește rânduri, rânduri, Deodată aud foșnirea unei rochi, Un moale pas abia atins de scânduri, Iar mâni subțiri și reci mi-acopăr ochii. Sunt ani la mijloc și încă mulți vor trece din ceasul sfânt în care ne întâlnim. Dar tot mereu gândesc cum ne iubirăm, minune cu ochi mari și mână rece. O, oh, vino iar, cuvinte dulci inspirăm, privirea ta asupra mea să plece. Sub raza ei mă lasă pe petrece Și cânturi nouă smulge tu din liră -mi. Tu nici nu știi a ta apropiere Cum inima-mi de-adânc o liniștește, Ca răsărirea stelei în tăcere. Iar când te văd zâmbind copilărește, Se stinge atunci o viață de durere. Privirea-mi arde, sufletul îmi crește, când însuși glasul gândurilor tace, mă îngâna cântul unei dulce vlavii, atunci te chem, chemarea ascultavei, din neguri reci plutinte vei desface, puterea nopții blând în seninavei cu ochii mari și purtători de pace. Răsai din umbra vremilor încoace ca să te văd venind ca vis așa vii. Cobori încet, aproape, mai aproape, te pleacă iar zâmbind peste-a mea față a ta iubire cu suspin arată. Cu geana ta mă atinge pe ploape, să simt fiorii strângeri în brață pe veci pierdut Vecinica dorato sfârșitul poemului.